Salutare! Am revenit cu un nou filmuleț în care vă voi dezvălui micul meu secret, care constă în ranforsarea ghiuvetei de bucătărie. Ranforsarea ghiuvetei de bucătărie se face prin lipirea de jur împrejur a unor bucăți din același material cu o grosime de 5 cm, cu adeziv din același material, care va face ghiuveta să nu cedeze în timp, adică o va face mai rezistentă la apa fiartă și greutate. Veți vedea în acest video bucățile care sunt deja lipite. Adezivul n-am făcut rabat deloc, adică am pus foarte mult adeziv, iar bucata de 5 cm va fi lipită atât de laterală cât și de fundul ghiuvetei, ceea ce va face parte comună și nu o va lăsa să cedeze în timp. Vă mulțumesc și sper să vă fi fost de folos cu acest video. O zi bună, la revedere!